Okay. Well, I'll be signing international sign, which will be translated into English, and then into Moldovan, and then into Moldovan Sign Language. So, Eu voi vorbi în limbajul semnelor, va fi tradus în engleză, apoi în română, apoi pentru dumneavoastră în limbajul semnelor de aici. Alright, so, growing up, I had a dream. I wanted just one dream and nothing else. Când eram mic, atunci când creșteam, aveam un vis, doar un vis. And now, looking back at my life, you know, it wasn't easy. It was really hard work. There were a lot of times I was struggled and put down. Uitându-mă acum în urmă, pot să vă spun că drumul meu nu a fost foarte ușor. Au fost destul de multe dificultăți, destul de multe greutăți. Okay, taking it back to the beginning. Să începem, deci să ne uităm chiar de la început. I was born into a deaf family. My parents were deaf. M-am născut într-o familie de surzi, ambii părinți au fost surzi. My brother is also deaf. Fratele meu de asemenea este surd. And my cousins. Și verișorul meu de asemenea. So everyone in my family discussed and talked in sign language. Deci toți membrii din familia mea discutau în limbajul semnelor. My grandparents, you can see in the picture here, they were hearing. They didn't sign at all. Bunii mei, puteți vedea acolo pe fotografie, ei erau persoane care auzeau, nu aveau defecte de auz. So, my parents were deaf, so growing up in Finland, there were a lot of big problems in their childhood already. Deci părinții mei au fost surzi și crescând în Finlanda, în copilăria lor, ei au avut destul de multe probleme. Two small examples I can tell you. Vă pot da două mici exemple. In 1930, there was a law in Finland that said deaf people could not marry each other. În anul 1930, în Finlanda exista o lege care interzicea persoanelor persoanelor care nu aud să se căsătorească. If two deaf people got married, they could do it on one condition. They had to go to the hospital and the woman would have to be sterilized. Dacă două persoane cu deficiențe de auz care nu aud totuși doreau să se căsătorească, puteau să o facă dacă respectau o singură condiție. Femeia trebuia să meargă la spital și să fie sterilizată. And this law was abolished in the year 1965. Această lege a fost anulată în anul 1965. So, my mother had a lot of deaf friends who had to be sterilized, so they could never have children. Mama mea a avut destul de multe prieteni care au fost sterilizate și care nu au putut să aibă copii. My mother wasn't, that's why I'm here today. Mama mea nu a fost și datorită acestui lucru eu sunt astăzi în fața dumneavoastră. And, okay, the second issue that they faced was in school. They weren't allowed to use sign language. It was an oral teaching method. A doua problemă era la școală, limbajul semn. Deci părinții mei nu aveau dreptul să folosească limbajul. Părinții mei nu aveau dreptul să folosească limbajul semnelor deloc la școală. So my father would go out on the break and he would secretly use sign language to communicate with his friends. And if the teachers saw him, they would make him put his hands on the desk and they would beat his fingers with a stick.
Tatăl meu, în timpul recreației, mergea afară și folosea limbajul semnelor pentru a comunica cu prietenii lui, dar dacă învățătorul afla despre acest lucru, el era obligat să pună mâinile pe masă și era bătut cu varca, cum ar veni la noi. Okay. So, my grandparents, I told you, they could not use sign language at all. După cum deja v-am spus, bunicii mei nu puteau să folosească limbajul semnelor deloc. But my grandmother didn't care. She wanted to teach me about music anyway. Dar bunicii mei nu păsa, ea vroia să mă învețe muzică oricum. But how could she do it? How did all of my music career begin? Dar cum i-a reușit acest lucru și în general, cum a început cariera mea în muzică? It was Christmas Eve, you know, when Santa Claus comes. Era ajunul Crăciunului, știți, atunci când vine Santa Claus, Moș Crăciun când vine. I was a child, it was Christmas Eve, and all my family was gathered together and we were all signing together. Only my grandmother and my grandfather, who were hearing and could not sign, they were left to themselves. Deci era ajunul Crăciunului, eram cu toată familia, noi eram împreună, foloseam limbajul semnelor, doar bunicii mei care nu știau, nu puteau folosi. So, what they used to do together, they would talk to themselves and they would go and play the piano. Ce făceau bunicii mei? Ei vorbeau între ei și ei cântau la pian. And I would look over and I would see my grandmother playing the piano and I'd feel bad that they were separate from the rest of our group. Eu mă uitam la bunicii mei, la bunica mea care cânta la pian și mi se părea că ea era separată de restul grupului. So, I went over to my grandmother and I said, "Hey, while you play the piano and you sing, look at me. I will lip read and I will sign to the rest of my family." I invited my rest of my family over near the piano and I signed what we were singing to the rest of my family. Atunci eu am rugat pe bunica mea că atunci când ea cântă și cântă la pian, să se uite la mine, iar eu i-am invitat restul familiei mele și traduceam în limbajul semnelor ceea ce bunica cânta. For the first time, I had the realization that music could bring deaf and hearing people together. Pentru prima dată am realizat faptul că muzica ar putea aduce împreună, ar putea uni persoanele care aud și cele care nu aud. The same as sports and music. La fel ca și sportul și muzica. So, growing up, I went to a deaf school. Fiind copil, am mers la o școală pentru surzi. And in our school, we had 500 kids and 100 deaf students. La școală erau 500 de copii care auzeau și 100 de copii cu deficiențe de auz, care nu auzeau, surzi. So 100 deaf students and 400 hearing students. 400. Deci 400 de copii care auzeau și 100 de copii care nu auzeau, surzi. And the Finnish law at the time said that deaf kids couldn't have music education. La acea vreme, legea în Finlanda stipula că copiii surzi nu pot să aibă lecții de muzică. So I asked my teachers, "Hey, I want to learn music too. All the hearing kids are learning, and I could go with them and I could learn with them." But they said, "No, you can't." I-am spus profesorului meu că eu tot vreau să învăț muzica și că vreau să merg împreună cu copiii care aud pentru a învăța muzica, a studia muzica, dar el mi-a spus că nu, acest lucru nu este posibil. Here you can see the deaf class and we weren't allowed to learn music. Aici puteți vedea clasa copiilor surzi și nouă nu ni se permitea să studiem muzica. But I really wanted to. Dar eu chiar vroiam să fac acest lucru.
I asked my teachers to write down lyrics for songs. When I was little, you know, we didn't have the internet, so I could Google the lyrics. Eu am rugat profesorul meu să-mi scrie muzică, să-mi scrie cuvintele la careva cântice. Când eu eram mic, nu exista încă calculator, Google, și eu nu puteam să caut singur pe internet. And I would ask my hearing friends for help too. All the hearing people, I would ask them to help me and write down the lyrics of the song, so I had quite a collection. Rugam toți prietenii mei, persoanele care auzeau, rugam pe toți ca ei să-mi scrie cânticele și în scurt timp am avut o colecție destul de impresionantă. Well, then at school, when it was break time and all the other children went out to play, I would not go with them, I'd stay in class instead. La școală, în timpul recreației, când toți copiii plecau afară ca să se joace, eu nu mergeam cu ei, dar eu stăteam în clasă și cântam. So, wait, is this the sign for TV? I thought you might understand. So, you know, I would put the music videos playing on TV. I would put my lyric notes onto the screen next to, so I could watch the lyrics, I could watch the singing and lip read. Deci, el avea televizor la școală, punea acolo video și în timp ce cântărețul care era pe video dansa, el avea în față textul, se uita cum acesta pronunță, îl citea pe buze și astfel el exersa. And so I would sign to the music. Astfel, deci, traducea muzica în limbajul semnelor. My teachers, though, they didn't have a good attitude towards me practicing in secret. Dar, din păcate, profesorii mei nu au avut o atitudine pozitivă, nu au sprijinit faptul că eu încercam să cânt în secret. My mother and father also said no. When I said I want to learn music, they said no, Marko, you can't. Părinții mei, mama și tata, de asemenea, au spus că eu nu pot să cânt atunci când eu le-am spus că aș vrea să fac acest lucru. My deaf friends, they didn't understand. They thought, what? Why are you doing that? That's something from the hearing world. Prietenii mei surzi, de asemenea, nu mă înțelegeau și spuneau, ce faci tu? Asta este ceva ce ține de lumea celor care aud. Well, I didn't care. I just went on and I started to learn dance. You know, break dance. Dar mie nu-mi păsa acest lucru, eu continuam să fac aceasta și ulterior am început să dansez. Știți, break dance și alte dansuri. And then I also had a theater hobby. So the two of those allowed me to practice music. De asemenea, aveam un alt hobby al meu, era teatru. Și deci dansul și teatru, aceste lucruri luate împreună, m-au ajutat să practic, să continui să practic și cântatul. Well, I grew up and I had a lot of role models and musicians whose music I translated, like Bon Jovi, Metallica, all kinds of hearing musicians whose music I would turn into sign language. Creșteam și eu continuam să traduc muzica, aveam foarte multe modele, îmi plăcea Bon Jovi, Metallica și eu continuam să traduc cânticile lor în limbajul semnelor. I like that sign, that was cool. Mi-a plăcut acest semn, a fost ceva tare. So, then I went to university. Am mers ulterior la universitate. And university was a great time for me. It opened my eyes to understand what it means that I'm deaf. Universitatea a fost un lucru extraordinar. El mi-a deschis ochii să înțeleg ce înseamnă să fii surd. I have a language, I have a culture, I have a history. Eu am o limbă, am o cultură, am o istorie. So, all growing up, well, for 21 years before that, I hadn't really understood. You know, my parents are deaf and they sign and I sign, but I hadn't understood what it means about my identity, what deaf culture means.
Până la vârsta de 21 de ani, până am ajuns la universitate, nu prea realizam ce înseamnă cultura, ce înseamnă să fii surd. Da, părinții mei erau surzi, noi foloseam limbajul semnelor, dar nu, problema identității mele ca surd nu se punea. So, at the same time, I realized also that how society sees me as a deaf person. And I really didn't identify with that. În același timp am realizat cum societatea se uită la mine în calitate de persoană surdă și ea nu mă primea. I felt like society labeled me as disabled. I can't do this, I can't do that, my life is just problems, I'm just a bunch of problems. Deci am înțeles că societatea mă percepea drept o persoană cu dizabilități, eu nu pot să fac asta, nu pot să fac asta, ca drept o persoană cu probleme. And I thought, no, that can't be. I play ice hockey. You know, Finnish people, we love our ice hockey, right? Eu am gândit că nu este adevărat. Eu, de exemplu, practicam hockey-ul. Știți, noi în Finlanda tuturor ne place hockey-ul. Right? And, you know, if I can tackle these hearing people to the ice and I can have them sent to the hospital, then how am I disabled? Deci dacă atunci când eu joc hockey și eu joc atât de bine încât pe unii ajung apoi la spital, deci cum pot să fiu numit o persoană cu dizabilități? Well, I continued my studies and one night I went out dancing. Am continuat să studiez și într-o seară am fost la dansuri, am fost dansez. Like to a nightclub, disco. Am fost la un club de noapte, la o discotecă. There were all these hearing people around me, and I just, in the middle of the dance floor, I was signing the songs that I heard. În jurul meu erau doar persoane care auzeau și la un moment dat, în timpul unui dans, eu am început să interpretez, să traduc în limbajul semnelor ceea ce auzeam, ceea ce vedeam, deci să traduc în limbajul semnelor. And then, all of a sudden, I had beer thrown. Și deodată, cineva a aruncat sau a turnat bere peste mine. And I turned around to see who it was, and there were 3 big men, and they started a fight with me. M-am întors să văd cine erau, am văzut 3 bărbați destul de puternici și ei au început să lupte cu mine, să zicem așa. Well, the disco lights went all on, the music stopped, all the lights came on in the house, and the 3 doormen came and tore up the fight. Muzica s-a întrerupt, toată lumea se uita la noi, au venit persoanele de la pază și au întrerupt bătaia. Ne-au despărțit. And I said, hey, what's the problem? These guys are beating on me. And the doorman said, you know what? You are just disturbing people with your signing, so... Deci am întrebat, care este problema? De ce acești oameni au sărit la mine? Iar persoana de la intrare, paza, mi-a spus că eu încurcam lumea cu limbajul semnelor mele. And those guys, they let them stay. And me, they threw out. Acele persoane, cele care ele au început primul să mă bată, ele au fost lăsate să rămână în clubul de noapte, iar eu am fost rugat să plec. And so, outside the bar, I thought, you know what? Okay, no problem. După ce am plecat din bar, eu m-am gândit, ok, nu este nicio problemă. This is it. I've had enough. This is the moment I start writing my own songs. No more translating other people's songs into sign language. Deci acela a fost momentul când eu m-am hotărât, gata, ajunge. Nu mai traduc cânticile altor persoane în limbajul semnelor, dar voi scrie singur cânticile mele. Well, then I really started working on my own music, and I really awoke into the idea that I really can't do things alone.
Atunci a fost momentul când eu am început să scriu singur muzica mea și lirica mea, dar tot atunci am înțeles că nu pot să fac acest lucru de unul singur, nu pot să lucrez singur. I asked my deaf friends, I asked my hearing friends, hey, come and help me, I have this dream and I want you to help me achieve it. So I had 24 people who came and helped me. Atunci m-am adresat persoanelor, prietenilor mei, celor care auzeau și celor care nu auzeau. Le-am spus, hei, veniți, eu am un vis și am nevoie de ajutorul vostru. 24 de persoane mi-au sărit în ajutor. This is the group of people you see in this picture. Da, vedeți grupul de persoane în pe această fotografie. Without them, I wouldn't be where I am today. Fără ei nu aș fi acolo unde sunt astăzi. And this is my first album. Acesta este primul meu album. And the record label, just you know, record label sign. The interpreter, you know, the sign for. Dumneavoastră știți semnul pentru record label? Este o companie care produce albume muzicale. Record label este o companie care produce albume muzicale. There you go. Look brilliant. So I sent my demo to 12 different record companies. The music that I had, the album that I had made myself, I sent it to 12 different companies. Deci muzica pe care eu am compus-o, eu am transmis-o la 12 companii diferite care se ocupă de muzică. And all of them declined. None of them would publish my album. Toate au refuzat, niciuna din ele nu a fost de acord să publice albumul meu. Well, I was on my own. Deci am rămas singur iarăși. And I said, okay. I went to the bank. Atunci am spus ok, am mers la bancă. And I had a discussion about getting a loan. Am avut o discuție, vreau să iau un credit. And all these deaf people, they thought I was crazy, but I ordered from Germany 10,000 of my records that I had produced myself. Deci toți prietenii mei, persoane care nu auzeau, considerau că eu sunt nebun ceea ce fac, dar eu am dat comandă 10.000 de copii ale albumului meu. 10.000 de copii ale albumului. Din Germania. And I had them delivered to my house, this pile of 10,000 CDs. Ele au fost aduse la casa mea, această, deci 10.000 de CD-uri. And I put them in my backpack and I walked around town and I was just giving my CDs out to anyone who would take them. Bars, nightclubs, to TV stations, radio stations. I-am pus în rucsac, mă plimbam prin oraș și dădeam tuturor celor care mă întâlneam, la baruri, la cluburi de noapte, oriunde, oamenilor simple, le dădeam CD-urile mele. And the hearing people in Helsinki started talking about this one crazy deaf man walking around the city center handing out music records. Și atunci oamenii care auzeau, deci au început să vorbească despre această persoană nebună, să zic așa, cu probleme de auz, care nu aude, dar care merge prin centrul orașului și împarte tuturor CD-uri. But the media took notice of me. Dar mass media a atras atenția, deci eu am atras atenția mass mediei. And I had a meeting with some media representatives and then it started growing from there. Am avut o întâlnire cu jurnaliștii, cu reprezentanții mass media și de acolo a început totul, a început să cresc. So, I got more media coverage and as my success grew, the President of Finland invited me to the Independence Day reception at the President's Palace.
Deci, mass media atragea mai mult atenție, eram mult mai prezent în mass media și cu cât popularitatea mea creștea, deci ulterior chiar am fost invitat la o recepție la domnul președinte al Finlandei. This madam you see here, this president, she's not in term at the moment, but we're still friends. De fotografia de jos, ea acum nu mai este președinte, dar la acel moment era președintele Finlandei. Și ei mai sunt încă prieteni chiar până acum. And then, a little after that, I wrote an autobiography about me and about my life. În scurt timp după aceea am scris o autobiografie despre mine și despre viața mea. And then, once the book was published and people read about me, about this deaf person who made music, Când cartea a apărut și când oamenii au citit despre mine, despre această persoană care nu aude, surdă, dar care face muzică, then, do you know Eurovision Song Contest? Yes, you participate from Moldova as well, right? So they asked me to join and participate to the Finnish contest. deci știți desigur despre concursul Eurovision, știți probabil Moldova a participat la acest concurs, deci eu am fost invitat să particip la acest concurs pentru preselecția națională. So there were altogether 12 artists competing, and in the end I got into the finals of the whole contest, so it was pretty well done. Deci eu am ajuns în finalul acestei competiții și pentru mine a fost chiar foarte bine. And then in the finals, I lost with 3%. În final am pierdut doar cu 3%. It was very close. A fost deci o competiție foarte strânsă. So I came second. Deci am finalizat pe locul 2. And after the Eurovision, this record company, how did you sign that again? Recording company. Well, anyway, Warrior Music asked me to make a deal with them. Deci, după concursul Eurovision, compania de muzică, deci am semnat un contract cu ei. Deci, Warner Music se numește compania. And when I signed the contract, I became the first deaf artist in the whole world to sign an international recording deal. Deci, atunci când am semnat contractul, deci sunt prima persoană surdă din lume care am semnat un contract cu o companie de muzică. And then, things just started growing bigger and bigger. And then I was also working as a teacher. I was teaching sign language interpreter, but at this point I decided to leave my job and to found my own company. Deci, creșteam tot mai mult și anume la acest moment am hotărât să-mi creez compania mea. Deci nu să cooperez cu alții, să-mi creez compania mea. Și dumnealui a predat limbajul semnelor la universitate și a încetat să facă acest lucru apoi și a creat compania lui. I'm just trying to keep my eye on the interpreter. I've been teaching interpreter, so it's a topic very close to my heart. Deci, mă uitam cum face traducerea doamna, pentru că eu tot am predat limbajul semnelor, este ceva ce este foarte aproape pentru mine.
So then I started traveling around the world, like here in Moldova. Now this is the 44th country that I'm visiting. Apoi am început să călătoresc în toată lumea, cum am venit și aici în Moldova, deci am mers în 40 de țări. But from Finland I've flown somewhere, I don't know, approximately I would say like 215 times. Yeah, so pretty many flights. Deci din Finlanda au fost foarte multe zboruri, peste 200 de zboruri pe diferite țări. And while traveling around the world, I noticed that my audiences started getting bigger and bigger and bigger. Călătorind în toată lumea, am început să observ că audiența mea sau numărul celor care mă ascultau devenea din ce în ce mai mare și mai mare. And at the same time, I realized that the people who came to see me, I wasn't only a musician, I was also doing other things. I was presenting other values. Și atunci am înțeles că eu nu doar cânt, dar eu transmit și alte valori oamenilor, alte lucruri. So I was also taking the Finnish brand abroad. Astfel, deci eu duceam peste hotare și brandul finlandez. It didn't seem like reasonable for me to work alone and do this, huge task all by myself. So I wanted another person to be there next to me while I was doing it. Astfel, deci eu nu mai vreau să fiu singur, să fac acest lucru singur. Consideram că lângă mine trebuie să fie altcineva care să mă ajute în acest proces. And I kept on thinking who would be the right person, and this person came in mind. So I used all the contact that I had to be able to reach this guy and have a meeting with him. Stăteam și mă gândeam cine ar putea fi această persoană care ar putea să mă ajute. Am înțeles cine ar putea să fie această persoană și am făcut uz de toate mijloacele posibile pentru a lua legătura cu dumnealui. And this is him. Și iată, acesta este el. So he was the foreign minister of Finland at that time. Dumnealui era Alexander Stubb. Deci numele lui este Alexander Stubb și el era ministrul de externe al Finlandei în acea perioadă. And when I first met him, I had 15 minutes to convince him. Prima dată când m-am întâlnit cu dumnealui, am avut la dispoziție 15 minute pentru a-l convinge. Okay, when I first met him, I just, started telling him everything about my life as fast as I could. I was just, signing so fast, Am început la cum am întâlnit să vorbesc foarte repede, vreau să spun cât mai mult despre viața mea, despre tot ce am realizat. Vorbeam repede. And then he said like, Signmark, calm down, slow down a bit. What do you want from me? Iar domnul ministru mi-a spus, calmează-te, deci iau mai încet, spune-mi ce vrei de la mine. And I was like, would you like to rap with me or something? Și atunci l-am întrebat, ai vrea să cânti rap cu mine? Well, he said no. Then I had an idea. And I had told him the same story that I told you before, when I was liberating my grandmother and I was bringing the family together by signing the Christmas carols. So that's what I wanted to do. I wanted to bring deaf people closer to the government officials and decision makers with him. Și atunci am spus că ceea ce vreau să realizez, mi-am amintit de copilăria mea atunci când eu puteam să adun împreună persoanele care aud și cele care nu aud. Și am spus domnul ministru că eu aș vrea să aduc persoanele surde mai aproape de autorități. And he said, yes, let's do this. And okay, then he asked me what I would like to do concretely. I asked him where he's going next, and he replied that he was going to New York to UN Summit.
El a spus, ok, dar hai fi mai specific, ce ai vrea tu să faci mai exact. Eu l-am întrebat unde pleacă el, care este următoarea lui vizită. El mi-a spus că pleacă la New York, la adunarea generală a ONU. And he was like, okay, Signmark, you want to join me there? Well, why not? Și am spus... Domnul ministru l-a întrebat, ai vrea să mergem împreună la summitul ONU? Și am spus, da, ok. Oh, and so I went with them. Deci am plecat împreună cu domnul ministru la New York. And there we were in Washington Square Park with this huge audience that you can see from the picture. Deci suntem într-un parc din New York cu toată această lume, după cum vedeți pe fotografie. So me and minister, first I taught the chorus of my song to the minister, and then he, in front of this huge audience, he taught the audience to sign a chorus from my song. Și împreună cu domnul ministru, iată în mijlocul acestei audiențe, împreună am cântat unul din colindele mele. And hearing people were amazed to see a hearing minister using sign language and teaching them sign language, and there were 12 TV stations broadcasting it live. Deci oamenii care aud, ei au fost foarte surprinși să vadă un ministru care aude, dar care folosește limbajul semnelor. Erau 12 camere de televiziune care au filmat acest eveniment. And after these experiences, and after all the changes in the foreign ministry, all the ministers after SUB have wanted me to continue with them. So at the moment, I'm working for all 3 ministers of the Ministry for Foreign Affairs. Deci, după această experiență la New York, a continuat cooperarea mea, deci toți miniștrii care au urmat după domnul Alexander Stab, toți au vrut să coopereze cu mine și la moment, deci, cooperez cu al 3-lea guvern al Finlandei. And there is a list of places went with Finnish ministers. Deci este lista țărilor unde am fost în calitate de reprezentant special al Ministerului de Externe al Finlandei. And now I can add Moldova there. Și acum pot să adaug și Republica Moldova la sfârșitul acestei liste. So traveling with the ministers, I asked them, like, have you noticed how important interpreters are for deaf people? Călătorind împreună cu ministrul și cu alți oficiali, am întrebat dacă au înțeles cât de important este limbajul semnelor și traducerea pentru oamenii surzi. And I kept on thinking about the idea and then decided to establish my own company for interpreting services. So I'm providing interpreting services with my 12 interpreters and working for Signmark Productions. Și atunci m-am gândit să-mi creez singur compania mea care să presteze servicii de traducere pentru persoanele surde. Deci acum am 12 traducători, 12 interpreți care fac acest lucru. Precum și compania Sony Productions. Signmark Productions, da. And you know, I just found out that in Moldova, you have about the same amount of deaf people than we have in Finland, so 5,000 deaf people, so we are more or less equal on that. But in Moldova, you got 15 interpreters, while in Finland we have 500 interpreters. Astăzi, pe parcursul acestei vizite la Chisinau, am aflat că în Moldova numărul surzilor este aproximativ similar cu cel din Finlanda, aproximativ 5.000 de persoane care nu aud. Dar în timp ce în Moldova, la 5.000 de persoane surde, există doar 15 interpreți, atunci în Finlanda numărul lor este de 500.
And in my work, I've seen so many situations, and I've been trying to promote this equality of deaf people in Europe. Pe parcursul vizitelor mele în alte țări, deci eu încerc să promovez egalitatea oamenilor în Europa. And now, just last bit of my lecture, and then I'm going to have the gig. So I'm going to give you 5 keys to success. Deci ultima parte a These are prezentării mele, important for you to keep in mind. deci ultima parte a prezentării mele, după care va urma concertul, deci vreau să vă spun 5 pași, 5 chei către succes. So the first 2 are written down there. When you have the vision and you have the dream that you want to have, you can't have it instantly. You need to go forward step by step and keep on building it. And little by little, you will ultimately reach the goal. Deci atunci când ai un scop, când vrei să obții ceva, nu poți pur și simplu să-l obții. Gata, l-ai luat și este. Nu. Trebuie să lucrezi mult, trebuie să mergi pas cu pas, să construiești pas după pas și apoi, da, vei obține. I've seen so many things in the world, and so many people who have just given up after facing one disappointment. You get disappointed and then you just continue as long as you are there where you wanted to be in the first place. Deci sfatul meu este ca să continuați, chiar dacă vă confruntați cu obstacole, unul, al doilea, al treilea, dar continuați și veți reuși. Nu trebuie să încetați să luptați. And then the second advice, it's so important for you to network and make new connections. It's a little bit like a spider's web, a spider's net. You just keep on building it bigger and bigger. If it's too small, you don't have anything to eat. You need to make it big to catch anything. You just need to grow and build your network bigger and bigger. That's how it gets more and more effective. Deci este foarte important ca să aveți o rețea în jurul dumneavoastră, să aveți oameni care să vă sprijine și să cooperați încet. Deci fiți ca Spider-Man. Construiți-vă rețeaua în diferite direcții, construiți-o, faceți-o tot mai mare și acesta vă va ajuta. Deci nu trebuie să fiți singuri, trebuie să cooperați. As I told you earlier, many people, they first start doing something and then they just, give up. But Foarte multă lume la început începe să facă ceva după care renunță. But what I've done in my life, when I failed, I just, I didn't give up. I was like, okay, I've failed, but how can I just, come over this at some point? How can I solve this problem, in any way? You just keep on doing the thing despite all the disappointments that you face. Deci, dar în cazul meu, eu nu am fost așa. Atunci când am avut o dificultate, eu mă uitam, în română ca cum ar veni, se închide ușa, eu încercam să închid fereastră. Încercam să găsesc altă posibilitate de a-mi atinge scopul, de a ajunge acolo unde vroiam să fiu. Deci niciodată nu am cedat. And this, I really want to emphasize this to all deaf people. Este lucrul, deci ceea ce scrie aici, este ceea ce vreau, lucrul asupra care vreau să accentuez și să atrag atenția tuturor oamenilor surzi. I've seen many deaf people saying to me like, no, not me, I'm not responsible, they will take care of it. Or, how could I know? Nobody tells me anything. So, it's your responsibility. Don't try to avoid it. Deci este How do you assign responsibility in Montenegro? Este o responsabilitate. Cum traduceți responsabilitate în Moldova? Responsabilitate, cum traduceți? Okay. Don't try to avoid it. You just have to accept it. Nu
nu încercați să evitați responsabilitatea. Trebuie să o acceptați. Trebuie să vă asumați responsabilitatea pentru viața dumneavoastră, pentru tot ceea ce faceți. Like when I was a kid, and no, sorry, I'm a kid, and when she tries to avoid her responsibility, I'm not letting her, you know, she has to accept it. Eu am un copil și atunci când el încearcă să evite responsabilitatea, eu nu permit, eu îi spun că trebuie să-și asume responsabilitatea. I think this part for me is something really important, and I would like all the politicians to realize this. Cel de alt principiu, aici scrie, dați-i cuiva o șansă și atunci dumneavoastră singur veți primi o șansă, ceea ce a spus Signmark în 2015, deci vreau să accentuez să mă opresc anume asupra acestui fapt. It's like when you face something you don't know, you prefer, you know, avoiding it, not going close to it. But if you instead would give this unknown a chance, deci atunci când te întâlnești cu ceva necunoscut, foarte multă lume zice, nu știu ce asta, nu mă implic, nu mă privește. Dar dacă ați da o șansă acestui necunoscut,